Bun găsit tuturor! În această săptămână avem Soarele, Mercur și Venus plasate favorabil. Doar duminică 12 septembrie este o zi mai nefavorabilă. Ce sectoare de viață interacționează pentru fiecare semn zodiacal, vizionați la horoscop. Berbec. Partenerul de viață poate reprezenta un sprijin important în situația în care ai de susținut un examen sau în cazul în care te afli în străinătate. Tot datorită relației de cuplu, poți progresa și poți înțelege mai bine viața și destinul. Totuși, atenție la documente, carduri sau telefon. Pierderea lor îți poate face viața dificilă pe moment. Taur. În trecut ai avut momente în care ai fost pus la încercare și a trebuit să alegi între a fi avar și egoist sau generos din punct de vedere material. Nu trebuia decât să ajuți pe cineva aflat în dificultate. Fără o legătură directă între trecut și prezent, ajutorul acordat se întoarce acum la tine și poți recupera despăgubiri, asigurări sau unele datorii mai vechi. Gemeni. Relația cu partenerul de viață intră în centrul atenției tale în această perioadă. Astfel, dacă aveți împreună mai multe ieșiri la distracție sau plecați într-un voiaj turistic, vă veți înțelege și vă veți simți bine amândoi. În schimb, relația poate să nu meargă bine din cauza programului tău foarte încărcat de la locul de muncă. Rac. Vine termenul de plată sau răsplată pentru faptele tale rele sau bune din trecut. Astfel, unii membri ai familiei tale pot trece prin momente bune datorită unor acte de bunătate și generozitate al căror autor ai fost în trecut. În schimb, este posibil să nu fii prea bine văzut de alți cunoscuți și nu vei fi ajutat dacă vei avea nevoie. Leu. Este o perioadă favorabilă pentru petreceri sau deplasări turistice. Totuși, nu la fel de binevenite sunt voiajele în țări străine. Cele mai bune momente le poți avea în locații din țară. Alt obstacol în fața distracției este reprezentat de activitatea ta profesională. Este posibil să nu poți lipsi deloc de la muncă. Fecioară. Efectele câștigurilor sau pierderilor financiare personale își vor face simțite efectele în cadrul căminului familial. Astfel, poți face investiții și lucrări importante în casă. Vei avea tot sprijinul familiei, căci toată lumea va avea numai de câștigat. Totuși, dacă vei avea nevoie de fonduri suplimentare, nu vei reuși să te împrumuți. Balanță. Poți primi mai multe vești, unele bune, altele mai neplăcute. Astfel, veștile bune sunt legate de starea ta de sănătate. Poți afla un diagnostic corect și variante de rezolvare a problemei. Trebuie doar să faci multe drumuri scurte. În schimb, poți primi un rezultat nefavorabil la un examen sau poți afla ceva neplăcut despre partenerul de cuplu. Scorpion. Bugetul tău este reglat pentru o scurtă perioadă de faptele tale bune sau rele de natură materială pe care le-ai făcut în trecut, în această viață sau în existențele tale anterioare, dar fără a exista o legătură directă între trecut și prezent. Astfel, câștigurile obținute prin forțele tale proprii pot crește, dar nu te poți împrumuta la nevoie. Săgetător. Starea ta de sănătate este direct legată de anumiți factori în această perioadă. Astfel, faptul că obții rezultate bune în activitatea ta profesională îți aduce optimism și o stare fizică bună și beneficiezi de protecție în fața factorilor nocivi. În schimb, distracția și alte plăceri ale vieții îți pot slăbi imunitatea și te pot face vulnerabil. Capricorn. Lecții de destin neînțelese din viețile tale anterioare vin acum în actualitate. Astfel, în cazul pozitiv, te bucuri de respect și protecție din partea unor persoane care au încredere în tine și care te vor ajuta la nevoie. În cazul unei karme negative, un membru al familiei tale va avea o problemă, iar tu vei fi afectat indirect. Vărsător. Este posibil un progres în cariera ta profesională. Promovarea unui test sau al unui examen îți poate aduce un salt în activitatea ta profesională. Dacă, în schimb, ești preocupat mai mult de distracții și de alte plăceri ale vieții, avansarea ta ierarhică la locul de muncă poate fi întârziată sau chiar poți fi retrogradat. Pești. Faptul că beneficiezi de un sprijin material din partea unor persoane sau primești cadou un obiect de o valoare importantă. Aceste beneficii îți pot aduce mult respect și stimă din partea cunoscuților. În schimb, este posibil să nu fii prea bine văzut de cei din jurul tău din cauza unui membru al familiei. Acestea sunt previziunile astrale pentru această săptămână pentru fiecare semn zodiacal. Vă mulțumesc pentru susținere, rămâneți împreună cu România TV. Eu sunt Adrian Bunea și mă puteți urmări pe mai multe rețele de socializare ca Adi Bun Astrolog. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui. Dar numai dacă oferă oamenilor ce ar vrea să primească de la ei.